Tuturor, eu sunt Ștefan și astăzi facem un episod cu Free Fire. Da, vedeți că sunt pe alt cont, ăsta e contul meu normal. V-am zis, pe ăla l-am pierdut pentru că mi-a spart și telefonul. Și nu am putut să mă loghez pe contul meu de YouTube pe ăla. Și a fost foarte așa și m-am logat pe telefonul ăsta pe alt cont. Și da. Ia spuneți-mi voi în comentarii cum au fost la școală. Vedeți că o să vă las un canal în descriere. Dacă sunteți și voi bune, duceți-vă și pe ăla. Loviți butonul de like aici. Uite aici dați buf, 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 buf pe el și să vă abonați. Vedeți că apare acum pe ecran. Da, acum editez și eu videoclipurile pe TikTok și pe YouTube, le editez de pe CapCut și tot de pe YouTube le editez tot de pe CapCut. Voi cum spuneți, mi-a stat bine cu coada? Așa să acum. Nu cred, nu. Nici eu nu cred. Mi-a stat bine. Totuși nu, fată, să mă pun cu păr lung. Ce? Nu știu ce mă pui. Ăsta e alpinism sau ceva. Nu, cu bermuda nu pare. Deci dacă pierd meciul ăsta, nu-i din vina mea, din vina voastră. N-am dat la să lovesc cu atât, eu nu sunt pro player pe jocul ăsta. Nu sunt pro player să zic, bă. Că vine ăsta tot încărcătorul, îl dau treaba lui. Nu știu cu cine s-a opus. Dacă mă vede... Eu când zic nu mint și acum aș face bine să fug. Că ăsta ar putea să vină iarăși aici. Nu, mor. Să-mi dau mai repede. Și ați văzut că-s heroic, nu mă dă cu player oricum și cu cine. Mă mai duc, mai lutez un pic de aici și mă duc. XM8. O să vedeți cât de bine joc eu cu XM8 în meciuri. Îmi dau un metru de siguranță așa. Bă, măcar pot să-mi dau... Bine, mă. Bine, în ultima secundă. Bă, cât de bine se potrivește aici sub webcam-ul meu. Se potrivește harta, să știți că am așa efect. Dacă vă uitați. Dar cred că o fugit până la 11 și cred că o să dau de la coș. Nu, mai iau lutul ăsta și trebuie să fug. Că cred că o să retomă meu cu la 11 și nu vreau ca să dau de el. Sincer vă zic. Haide, mă. Bă, aș îndrepta aici webcam-ul, dar trebuie să stau așa și nu prea văd. Vreau să mă și la voi. N-aia supărat. N-ai ce să faci.
Că acum, deci asta vreau să mă bazez să dau tot încărcătorul. La mine înseamnă tot încărcătorul, adică până mai este 0 gloanțe, măi frate și mei. Paraful și cu paraful joc destul de bine și nu, bă, nu! Nu scătăm eu. Plus 22, bine! Nu ne-am luat minus. Nu o să fac nicio prezentare la cont. Că nu-mi place să fac prezentare. Nu. Pe episodul ăsta trebuie să facem și un challenge. Să mă joc doar cu arme roșii. SMG-ul ăsta e roșu. Ăsta roșu. Am și scarul roșu. M4 n-am nevoie. Am famasul roșu. Am ăsta roșu. Uite ăsta l-am. XM8 n-am roșu, din păcate. Plasma gun-ul s-a scos. Uite asta, mă, cadența asta e bună. Bam, am de asta roșie. Am SKS-ul roșu. Am ăsta roșu. Asta n-am roșu, dar nici nu prea mă joc. Nu, așa n-am. Am. Numai ăsta de statice. Da? Așa, am revenit de la... Mergem un pic. Da. O să-mi închid webcam-ul că vreau și să văd harta. Acum și mă pot să știu ce webcam-ul a prins, nu știu. No, oh no. Bă, frate, eu nu mă mai joc. Dacă mă omoară și meciul ăsta, nu mă. Aducă-mi bine. Bă, vă zic că nu știu ce probleme. Stai mă, că eu trebuie să mă joc doar cu arme roșii, băi. Dă, Doamne, să găsesc și eu un nume pe... Asta-i... Nu-i. Un arinet. Că mult mai bine pentru mine. Mai rău pentru el. În fine, nu contează, mă, n-ați văzut voi nimica. Bă, frații mei, ce naibii faceți? Rămân oamenii mei fără net. Ce fac, mă? Da, acum nu vă luați de nimic, doar n-o să-mi las kill-urile pe aici. Până ce găsesc un nume pe ceva și-l las o armă jos. Asta e roșie. Bă. Unde dragă ăla, mă? Nu știu de unde trage ăla.
Uite-l. Unde mă fuge? Au fugit. Nu mai joc Free Fire. Trei kill-uri, bine. Da, mă, dar nu mai fac niciun challenge. Bă, mă dați în cheltuială. Eu oricum că nu sunt pro player. Mort. 4 kill-uri la așa, nu știu. E straniu un pic. Stați-mă cum am panicat. Deci dacă mă omoară ăsta... Mort. Hai mă că joc bine, dă-mă naibii. N-am nevoie de SG-2. Nici de baza. Hai de vestă că am nevoie de cască. Și poate un chip. Și costul de bănuci. Până de asta și un chip. Și cam atât. Hai că e bine. Nu o să vreau să mă duc fix pe el pentru că risc. Nu aș vrea să mor cu 5 kg în buzunar. Dacă stați să vă gândiți, rozul ăsta e aproape roșu de pe AUG. Și chiar e mișto AUG-ul ăla, că te-am băgat în contul ăsta cu... Nu mă duc pe ăla, mă. Mă risc, nu risc, pac, picior. Ăla cred că e la... Bă, dar ăștia ce fac, mă, rămân fără net? Nu face nimic. Nu merge, nu alarm. Mort. Morțania. Că am 6 kg în buzunar și mie îmi place mult. 6 kg în buzunar, ia. 6 kg în buzunar, am 6 kg. Nu vreau să mor, please, jocule. Bă, mai bine jucam cu altă armă decât puritoarea. Dar merg la risc, nu am ce să fac. Vreau să intru și în top. Puritoare și nu. Eu vreau să rămân cu kill-urile astea în buzunar, sincer vă zic. Eu nu vreau să mă bat cu ăla. Au apucat și ăla să tragă în mine, dar... Eu am că stă spectate pe mine, mă. Gata. Ha. Cred că meciul ăsta, dacă iau buia, e meu plus 40. Dar nu cred, tot nu cred că m-o dat cu noptă, cu slab, fă. N-ai cum, bă, să faci 6 kg, mai ales eu. Nu. Ceva așa. Haide.
aici de un player dau cu tigaie în cap. Asta zic. Nu, iar 100 de bonus, mă. Vreau să mai am un kill ceva. Mă duc să lutez ăla, dacă a venit pe mine, tău. Bă, OG-ul e o armă bună, n-am ce să zic. Doamne. Am murit omul meu. Cred că s-a bătut cu unul, deci știu că acolo am player. Da, l-am cât stă spectate pe mine, mă. Knock. Da, mă, da. Tu aici te joci cu slabi. Vezi, nu-ți bag o grenadă? Ia-o de acolo. Knock. Mort. Și ia mai ia una. Nu prea mai am glu viața mea. Am înțeles, voi sunteți pro player, nu prea. Poate vă rog frumos să-mi așa niște flori. Mersi. Sunteți niște dulci. Nu trebuie să merg să vedem. Trag în ăla. Trebuie să mă duc. De aici mai ești doi. Sper să nu m-au fi văzut. Tati, tu vrei să mă... A intrat tata pe tine cameră ca să dacă vreau să mănânc ceva sau nu. Nu i-am zis că nu vreau. Win. Nu sunt prea bun.
Wimbuiah. Bine. Plus 4. Da, și cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Ștefan. Cu voi a fost Ștefan. Pa, pa!